Salutare tuturor, eu sunt Ninja și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Ei bine, în acest episod o să jucăm joculețul de care v-am zis ieri, adică instalați, nu vreau, adică acela cu delivery. Ei bine, astăzi este și ziua mea în care vedeți acest clip și sper sincer să vă placă acest videoclip. Și o să vreau să încep și o serie de promovări și o să extrag promovații, ca să zic așa. Ok. O să extrag promovații de la videoclipul ăsta. Adică trebuie să scrieți Blue în comentarii și gata. New delivery. Știți cât de greu e? Nu. Oh my god, ce joc greu e. Trage-mă de aia. Dar ce trebuie să fac cu asta? Să apuc, nu? Mașini de jos. Ce este? Dăm coletul. Restul jump. Nu, am vrut să sar, nu să opresc filmarea. Jump. Ok, foarte greu ce joculeț, credeți-mă. Am temut și așa. Ok, am mișcat asta. Yes! Am reușit! Am luat-o în mână. Vină. Dau cu ea de pământ dacă de nervosă. Și acum o las. Acum ce fac? Eu nu că nu vei. A, țânțari. Păi și acum ce trebuie să fac? A, să mă duc acolo. Bine. Hai mă că am cam prins faza pe joculețul. Nu e neapărat extra greu. Aici am pus de skill. Dar unde trebuie să merg? Aici. Altă de asta, nu. Nu! Ce ușor a fost. Adică am apucat chestia aia. Doar că am uitat să mișc. Ok, de în sus, bine. Forță! Am dat în sus și acum o să mergem să livrăm acest colet. Yay! Primul nostru colet pe care o să-l livrăm este acesta. Nu pot să-l arunc. Ia-l și pune-l. Așa. Forță. Aici avem și primul nostru colet. O să ne urcăm în asta. Să ne urcăm în asta, adică... A, da, care o manetă. What? Nu pot să mă urc în asta? Deliver. A, gata. Press. Atât. Și acum trebuie să mă duc la office. Nu. Coletul. Mi-a căzut coletul. Mi-a căzut coletul și am răsturnat și mașina. Ce e cu jocul ăsta? Cum să-mi răstor mașina așa? Cum? Apoi, fiți atenți aici, șmecherie. Iau coletul. Fiți atenți. Iau coletul. Am zis, iau coletul și mă duc. Să mă calce. M-a călcat mașina. Fix că am vrut să zic să mă calce mașina, m-a și călcat. Bă, lasă-mă. Am intrat în mașină. Păi și eu ce fac?
Ce fac? Oh, încerc să ies din mașină. Nu. Doamne, frate. Fiți atenți, copii, pe stradă. Că nu-i bine cu ăștia. Bă, m-a călcat efectiv. Trebuia să pună și el dacă mă calci. Aceeași mașină. Bă, aceeași mașină. Nu te cred, frate. Aceeași mașină, efectiv. Cred că delivery fail. Am pierdut coletul. Bă, frate, trebuie să iau altul acum. Nu te cred. Neapărat trebuia să conduc, aparent. Nu mă ia maneta. Delivery cancel. Păi da, de ce delivery cancel? Nu înțeleg de ce. Deci chiar nu înțeleg. Nu înțeleg de ce. Nu înțeleg de ce delivery cancelled. Chiar nu înțeleg de ce. What? De ce ridic mâna și de ce țin pumnul? Ok, o să pun puțin pauză la clip. Ok, am revenit. Boing. Ai, frate, dăm coleg. Ok. Deci, trebuie neapărat să ne ducem unde trebuie cu coletul ăsta. Cu coletul în mână. Cu coletul în mână. Și-am făcut. Și-am făcut, băieți. Acum seriem. Cu cealaltă mână încercăm să conducem. O să vedeți aici. Bine. O să mergem încet. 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 Bă. Stop. Nu, stop. Bă, nu există frână. În jocul ăsta. Nu. Nu intenționat. Am făcut poștaș. Nu. Crește. Dar nu te duc. Din mașina asta are 3 roți. Delivery fail. Doamne, orsu. Da, eu. Oh my god, ce greu e jocul. Bă, da, orsu. Ăsta e măcar. Frate, ce greu e jocul ăsta. Ce vreau asta? Uite, m-am lovit în gare. Și caracterul meu și ăsta. O să deschid măcar o ușă. De sigur că nu pot, că am încercat mai greu. Dar vreau și un burger. De ce mai greu? A new recruit gets to work by pushing the joystick on this machine. Iar, frate! Nu! Oh my god! Cea mai grea misiune! Să livrezi un colet! Ok, joculețul ăsta este destul de amuzant și cred că o să facem o serie. Dar vreau neapărat să livrez un colet azi. Ok. N-am apucat-o. Acum am apucat-o și dăm coletul. Gata, mi-a dat coletul. Ok, îți mulțumesc foarte mult. Eu o să iau coletul. Am să mă duc cu el. Lola. Bă, frate. Am să mă duc cu el aici. Pentru că aici îmi cere. Bă, nu. Ok, te-am apucat. Intră. Așa. Și acum hai să conducem chestia asta. Oh my god, asta are 2 de-astea. Pot măcar să... Da, pot. Vreau să conduc. Vreau să fie a mea.
O, nu, o conduc, dar nu cum trebuie. Știți ceva? 2020. Așa conduc în 2020. Ok, așa cred că o să conduc quality. Adică sper să pot să conduc așa. Stai, cine e valabil în mașina asta? What? Nu e asta valabil? În versiunea asta, free? No way! Dar ce? Valabil în versiunea free să te calci mașină? Da, zice că nu e bun. Ok. Aia e, mergem înapoi la un alt ăsta. Yay! Yay! Ador mașinuța asta. Este mașina mea preferată. Asta am vrut să fac eu de când eram mic. Să sun la claxon să merg cu o mașină de asta. Avem un de ăsta. Dan, apucă ea. What? Ok, am apucat. Și acum mi s-a spawnat iar mașina asta. Deci, fiți atenți, 2000 IQ. Ia ăsta. Oh, nu. Să merg în chat cu el. Sar iar. Mă pun în mașină. Dau de ăsta. Și unde trebuie să merg? 100 de metri. 100 de metri, mă scuzați. Ok, mergem așa. Încet. Ok, stop, dude. Dă-mă jos. Așa, ok. Livrăm primul nostru colet. Nu, trebuie să-l iau. Parcă vezi că-l sparg acum. Ne-am făcut. Și ce-mi pasă mie că tu apreciezi chestia asta? Mie-mi pasă să fac treaba și să fiu plătit. L-am pus! Băi, l-am pus! Toată lumea fericită! Am pus măcar că mașina nu e. Mă mulțumim să înceți mașina. Hai să... Yay! Forță! Forță! Ok, nu vrei. Haideți să mai livrăm totuși un colet. Da, hai că mai livrăm un delivery aici. Dacă asta e de la cu Buy for Game, o să chem episodul, dacă nu, îl livrăm. De așa o să da de mine asta. Ok, de la bun. Munci mașină. Delivery to the beach. Ce tare. Mergem la plajă, băieți.
mașina. Mă urc. Am zis mă urc. Am zis apuc maneta. Și let's go. Îl claxonăm pe ăsta. Mamă, unde-i? Bă! Eu ne-am luat schemă. Bă, păi da, nu-i corect. Dacă știam că o să mi se întâmple asta, mergeam pe jos. Băieți, nu e corect, ați văzut? E imposibil, știți ceva, mergem pe jos. Așa îl ducem. Uita, nu s-a stricat acum. E cam stricat. Nu. Trebuie să-l punem și pe ăsta. Iar atât de mult ce văd. Eu nu știu, coletul ăsta. Și lasă-l. Bine! Mă, bă, asta era să mă prindă. Yay! Party! Yeah! Luăm peștele! O sau peștele? Nu înțeleg că pot să iau peștele ăsta. Înotăm! Înotăm! Nu vreau să încercăm să înotăm. Tu n-am voie să mă. Băieți, luăm peștele! Am luat peștele! Yay! Am luat peștele, băieți! Am luat peștele! Suntem fericiți! Ei bine, cam acesta a fost și episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Mie mi-a plăcut foarte mult. Este un joculeț foarte amuzant. Și noi ne vom revedea data viitoare. Nu uitați, dacă vreți promovare, scrieți Blue în chat. Pa!